Bună, eu sunt Adelina Anastase și m-am întors cu un nou video despre tratamentele Regivero, mai exact despre tratamentul împotriva căderii părului. Și astăzi vreau să vă vorbesc despre ingredientele active din concentrate naturale pe care aceste tratamente le conțin. Vreau să vă arăt mai întâi produsele pe care eu le folosesc. Vreau să specific că le folosesc de prin luna martie și sunt foarte mulțumită. Părul meu este bogat, nu mai cade atât de mult și sunt foarte fericită că am descoperit aceste produse. Produsele pe care eu le folosesc, despre care v-am spus, sunt aceste două, loțiunea și șamponul. Merg foarte bine mână-mână și sunt mai eficiente ca duo, deci este recomandat să le folosim împreună. Vreau să vă spun că sunt la a doua sticluță de șampon, iar loțiunea este pe terminate, lucru care atestă faptul că eu chiar folosesc aceste produse. Mă spăl undeva la 2-3 ori pe săptămână și am observat că părul meu chiar îi pliesc produsele și nu se mai îngrașă atât de repede, deci este încă un plus pentru produsele Regivero. Deci, haideți să trecem la treabă și să vorbim despre ingredientele care sunt atât de benefice pentru părul nostru. Ne-am produsele Regivero conțin active concentrate din ingrediente naturale și ce am observat eu este faptul că produsele Regivero au mult mai multe ingrediente active și concentrația lor este mai mare, ceea ce alte produse nu aveau. Am observat că Regivero pune mult accent pe satisfacția clientului, deci lor nu le pasă neapărat de încasări și de sume, decât le pasă de satisfacția clientului. Dacă noi suntem fericiți și ei sunt fericiți, și ăsta este un lucru rar întâlnit, mai ales la cosmetice și produse pentru îngrijire, când toată lumea e îngoană după bani, ei sunt îngoană după satisfacția clientului. Și mie îmi place foarte mult lucrul acesta, sunt mândră că folosesc produsele lor și că îmi plac atât de mult și în același timp sunt mândră de seriozitatea pe care ei o oferă. Șamponul și loțiunea împotriva căderii părului hrănesc și întăresc firul de păr cu niște elemente esențiale vieții, așadar și părului nostru. Este vorba despre placentă, arginină, cheratină, extract de măsline, un complex de vitaminele B și alte ingrediente. Am ales câteva ingrediente despre care să vă vorbesc. Primul ar fi biocheratina. Este un ingredient pe care îl vedem tot mai des în produsele pentru îngrijirea părului și înainte să mă documentez mă întrebam ce are cheratina asta așa special. Ei bine, am aflat că acest ingredient netezește și oferă luciul firului de păr. În același timp ajută oarecum la refacerea firului de păr deteriorat de căldură, de substanțele nocive, de razele UV și în același timp îl protejează. Mi se pare un lucru foarte bun pentru că de cele mai multe ori ne expunem părul la soare, la razele UV, fără să folosim o protecție și observăm ulterior că ne-am ales cu fire tot mai deteriorate, păr uscat, neîmblânzit și care nu se mai așează de niciun fel, nu mai are strălucire, nu mai are vitalitate și trebuie să venim în ajutor cu un produs foarte bun care să facă minuni cu el și să arate din nou bine. Deci, un alt ingredient care mi-a atras atenția este extractul de măsline. Știu că prima dată vă gândiți la uleiul de măsline care hidratează, care face părul mai strălucitor, dar extractul de măsline din tratamentele Regivero are mai multe beneficii, cum ar fi efectul antiinflamator, antioxidant și, din nou, protecția pentru razele UV. Chiar nu știam că acest ingredient este atât de benefic părului, dar se pare că Regivero continuă să ne surprindă. Extractul de ceai verde care se găsește în acest tratament împotriva căderii părului conține foarte mulți antioxidanți, dar și vitamina C și vitamina E, care ajută la creșterea părului și la regenerarea acestuia. Totodată, extractul de ceai verde ajută la dedurizarea părului, adică înmoaie firul de păr, mă refer la firul acela aspru și uscat, dar ajută și la diminuarea secrețiilor de sebum, astfel tratând problemele scalpului gras. Toate ingredientele din aceste două produse ajută la
înfrumusețarea podabei noastre capilare, pentru că este la fel de importantă ca și tenul, ca și machiajul, ca și orice alt ceva vreți voi. Chiar mai important, aș spune eu. Eu nu știu ce m-aș face fără părul meu lung și frumos și din acest motiv am ales să folosesc tot ce e mai bun pentru el. Evident că șamponul și loțiunea pot fi completate cu o mască naturală, ulei, un balsam, dar în principiu trebuie să le folosim pe acestea două împreună ca să ajungem la rezultatul dorit. Mie îmi place să stau de vorbă cu voi, să vă povestesc, să-mi exprim părerile, să vorbesc despre un produs care îmi place și de multe ori pățesc să vorbesc prea mult. Dar cred că ați înțeles esența, cred că v-ați dat seama că sunt niște produse care merită măcar să le încercați, să le oferiți o șansă. Eu am fost sceptică la început, am zis că ce, un șampon și o loțiune pot să mă ajute pe mine, dar cred că se observă că am și foarte mult baby hair și chiar le recomand din suflet.